Salutare tuturor! Acesta este un nou tutorial video oferit de compania Autodoc, cu instrucțiuni pentru înlocuirea pieselor auto. În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătătorul ment sarcina amortizor pe Volkswagen Polo 4. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din față. Utilizați o priză număr 17 și o cheie Torx inelară număr 16, deșurubați piulița și îndepărtați bara de stabilizare de pe longeronul suspensiei. Deconectați cablajele. Utilizați o priză număr 10. Deconectați cablajele și furtunul de frână de la suportul barei de sprijin amortizor. Utilizați o priză număr 18 și o XZN număr 14, deșurubați piulița și scoateți șurubul de fixare din partea de jos a amortizorului. Decuplați fuzeta de la bara de sprijin amortizor. Deschideți capota. Utilizați o priză număr 13. Deșurubați elementul de afixare superior al rulmentului de sarcină amortizor. Extrageți bara de sprijin amortizor.
cu ajutorul unui instrument special, comprimația arcul. Folosiți o cheie în combinație fixă număr 21 și o cheie hexagonală număr 6. Îndepărtați elementul de fixare al tijei pistonului amortizorului. Îndepărtați suportul superior al barei de sprijin. Instalați un suport al barei de sprijin nou. Folosiți o cheie în combinație fixă număr 21 și o cheie hexagonală număr 6. Înșurubați elementul de fixare superior al tijei amortizorului. Amplasați amortizorul sub aripa roții și fixați-l. Utilizați o priză număr 13. Înșurubați elementul de fixare superior al barei de sprijin amortizor. Închideți capota. Proptiți brațul transversal din partea de jos, folosind un cric mobil. Utilizați o priză număr 18 și o XZN număr M14, strângeți piulița de fixare inferioară a barei de sprijin amortizor pe fuzetă. Utilizați o priză număr 10. Conectați cablajele și furtunul de frână la suportul barei de sprijin amortizor.
Utilizați o priză număr 17 și o cheie torxinelară număr 16. Fixați bara de stabilizare pe suportul de amortizare. Montați roată. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!